Am urcat așadar și la etajul casei Ioan Mihali de Apșa cu domnul director al Muzeului Maramureșan Todincă. O casă care, cu părere de rău, n-arată deloc bine la 100 de ani de când a murit academicianul. Nici etajul nu e mai fericit, să spun așa. Etajul este marea problemă. După cum vedeți, crăpăturile sunt foarte mari și se adâncesc și este oricând în pericol căderea părții de sus a etajului în curte. După cum observați, la stâlpii de cărămide care s-au făcut, au apărut crăpături foarte mari, care pot duce chiar la dezlipirea lor și prăbușirea tot în curtea interioară. Aș vrea să vă spun că atunci când a fost reabilitată casa, în urmă cu zeci de ani, s-a pornit greșit, și anume, dacă sus erau stâlpi de lemn care susțineau acoperișul, s-au făcut stâlpi de piatră care au îngreunat partea dinspre clădire înspre interior și de aceea produce o cădere, o deplasare a întregii clădiri înspre curtea interioară a imobilului. Vă rog să veniți să intrăm în expoziții. Încă un tablou deosebit de mare, în primul rând impresionează prin mărimea sa. Este exact un tablou care a fost la vechea prefectură, dar l-am expus aici pentru un motiv foarte simplu. Iosif Man a fost primul Comite Suprem Român al Maramureșului și de altfel ultimul. A fost și el expus în clădirea prefecturii și l-am expus în această sală pentru că Iosif Man este unchiul lui Ioan Mihali de Apșa, deci este frate cu mama lui, cu Iulian. Vedeți că s-a încercat în urmă cu câțiva ani o reparare a tabloului, dar a ieșit foarte urât și de aceea nu voi lăsa pe absolut nimeni să facă atingerea acestor minunate tablouri decât de persoane autorizate. Spuneam că Mihali de Apșa a avut la etaj camerele pentru familie. A avut, spuneam, 4 băieți și 8 fete. Aceasta era camera băieților. Dar noi, până la întregirea întregului spațiu, ne-am gândit să punem o expoziție de istoria culturii. Și anume se știe prea bine că familia Mihali de Apșa a fost membră fondatoare a Asociațiunii pentru Cultura Poporului Român din Maramureș, a Societății de Lectură Dragoșana la 1867, Asociațiunea la 1860, la 13 decembrie. Am expus în acest spațiu documente privind Asociațiunea pentru Cultura Poporului Român, invitații, legăturile asociațiunii cu Astra. Ioan Mihali de Apșa a fost atât membru pe viața al Asociațiunii, cât și al Astrei. În cadrul Asociațiunii pentru Cultura Poporului Român din Maramureș a fost casier. Toată lumea întotdeauna s-a bazat pe cinstea, onestitatea și probitatea onestității sale. El a fost cel care a adunat și a ținut banii pentru construirea școlii pentru tineri, pentru construirea internatului. Am expus aici legăturile cu românii din alte părți, cu Societatea România Jună, cu Societatea Petru Maior. A fost prieten foarte bun, nu numai el, ci și frații lui. Petre Mihali mai ales a fost prieten cu Iosif Vulcan, cu care împreună au început Societatea pentru Adunarea Fondului de Teatru pentru Români. De fapt, chiar în această clădire și aici a fost Iosif Vulcan, Vicențiu Babe și alții, în august 1882, când la Sighetul Marmației a avut loc reuniunea pe țară, pe Austro-Ungaria, a Societății pentru Fond de Teatru. Da, am putea spune că sunt foarte multe personalități care au trecut prin această casă. Da, este un tablou care nu aparține casei. Este un tablou Ion Bușiția, care a fost prieten cu Ioan Mihali de Apșa. Ioan Mihali de Apșa l-a adus pe Bușiția de la Beiuș și a fost un fel de dascăl pentru preparantia de învățători din Sighet între 1862-1869. Iar aici am reîntregit pentru vizitatorii care vor veni aduși de dumneavoastră în festival cu prezența armatei române în Sighet în anul 1918-1919. Vrem să spunem că această casă este istorică și prin alt motiv. Copiii lui Ioan Mihali de Apșa au fost la rândul lor mari patrioți, oameni foarte învățați, oameni care au trăit din plin efervescența și trăirile naționale ale timpului lor. Deci când a venit armata română în Sighet în ianuarie 1919, în această casă erau 8 fete nemăritate între 12 și 31 de ani. Dar vă place subiectul ăsta cu fetele și mie îmi place. 8 fete într-o casă nu e puțin lucru. Romantică, da? Dar nu pentru mine este romantică, este romantică pentru ofițerii armatei române care au fost aici. Pentru că ei scriu scrisori fetelor.
începând cu colonelul regimentului, cu capitanul Luca, cel care a luat virtutea militară pentru lupta de la Cămara, cu ofițerii care plecau pe front. Unii din ei descriu cum au trecut pe sub balconul casei și cum îi trimiteau sărutări fetelor că pleacă la luptă și nu știu dacă se mai întorc. Ba mai mult, ofițerii au ținut legături de prietenie cu familia până după anul 1948, când, datorită timpurilor care au venit, au intrat cu toții în conul uitării. Și v-aș mai aminti că în această încăpere avem și tabloul Cetatea Hustului, care este tot de la vechea prefectură și a cărei istorie este fabuloasă. Acest tablou a fost făcut de marele pictor Simon Holoși, care n-a fost nici român, nici ungur, ci a fost armean, și care trebuia ca să împodobească prefectura la 1000 de ani de la venirea ungurilor în pustă. Da. În loc să facă un, să zic, un dragon sau un husar, el a făcut un tablou deosebit de impresionant istoric, și anume, tabloul se numește Cetatea Hustului, arată măreția înaintașilor, cetatea, acel cuib de vulturi, starea de sărăcie în care a ajuns poporul, casele, gardurile rupte, și jos florile care simbolizează speranța. Tabloul nu a fost expus la prefectură, însă românii, când s-au întors, au ținut foarte mult în 1919 ca să vadă acest tablou și l-au pus românii la prefectură. Când s-a produs retragerea din Ardeal în 30 august 1940, armata română a lăsat banii la bancă, 7 milioane lei valută, și au luat tabloul, care a dispărut în refugiu, fiind regăsit prin 1952 de către trupele Ministerului de Interne, nu știu ce au fost, miliție sau securitate de atunci, și care a fost dat înregistrat la suma de 5.000 de lei, care era sumă destul de mare, dar evident că nu era suma reală a tabloului, și care tablou a ajuns la noi, la Casa Mihali. Acest tablou a ajuns în proprietatea muzeului și am zis că nu este loc mai bun decât aici, pentru că Simon Holoși a fost profesor de desen la domnișoarele Mihali. Fetele au arătat pianul, cântau la pian, cântau la vioară, au învățat să picteze, deci între ele au fost chiar foarte bune pictori. O să vedeți ce frumos a pictat pe tatăl său, Dina Mihali. Haideți să trecem și la cealaltă încăpere. Practic trecem acum în premieră, în revistă, întreaga expoziție care se va deschide vineri în cadrul Festivalului Medieval. Aici, în propriu, colegii au spus aceste mici încăperi Camera Sofiei. Și anume este vorba de obiecte, de tablouri care au aparținut familiei Petre Mihali de Apșa. Deci Petre a fost fratele lui Ioan Mihali și aceste tablouri au aparținut familiei sale. Sofia Mihali, portrete de familie, aici avem cărți din fondurile respective. Vreau să spun că Petre Mihali, înainte de a muri, a făcut o donație foarte serioasă de cărți muzeului nostru, peste 800 de cărți și colecții mari de ziare și reviste. Și de aceea vă spuneam că pentru noi ar fi ideal ca să întregim spațiul istoric al familiei Mihali. Aceasta este casa, camera care nu s-a schimbat de 100, să vă spun exact, 102 ani. Perdelele sunt din anul 1912. În privința tablourilor, toate sunt originale, toate sunt tablouri de epocă, bunicul de la Ieud, Ioan Mihali, care a fost preot și care este mormântat chiar în fața bisericii din Deal, tatăl lui Ioan Mihali de Apșa, Gavrilă Mihali, și soția lui Iuliana Man, sora lui Iosif Man, Comitele Suprem al Maramureșului, emblema nobiliară a familiei, care este de fapt ca un fel de emblema festivalului nostru în expoziție, care l-am organizat muzeul în colaborare cu dumneavoastră în antic și medieval. Emblema este din anul 1406, spuneam, noua emblema a familiei, și a fost pictată de una din fetele Mihali. În dreapta este tabloul mitropolitului Victor Mihali de Apșa, care nici el n-a apucat Marea Unire, a murit în anul 1918. Și ce aș remarca în primul rând în această încăpere, pe lângă mobilierul de epocă, exact așa este ca în timpul lui Mihali, vedeți masa de scris al lui Ioan Mihali de Apșa, călimara, prespapie, lampa, toate obiectele care i-au aparținut. Este vorba de a remarca desenul, chenarul desenului care este în această încăpere. Toată casa a avut acest chenar. M-am tot gândit oare ce a semnificat atât de mult pentru familia Mihali, încât la fiecare refacere a casei, refacere a zidăriei interioare,
ei insistau ca să se păstreze culoarea și desenul în sine. Nu este altceva decât desenul de pe manșeta și în același timp de pe documentele societății Petru Maior de la Oradea și de la Budapesta. Societatea Petru Maior, știți că a avut sediul la început la Oradea, apoi la Budapesta și iar s-a întors la Oradea. Uitați ce frumos pictau fetele, Ioan Mihali și soția sa, Iustina, pictată de una din fete. Și aici documente originale, Ioan Mihali de Afșa, membru al Asociațiunii pentru Cultura Poporului Român din Maramureș, aici este membru al Asociațiunii Astra, de la Sibiu, portrete de familie. Ziceați că perdelele sunt din ce an? Care? Perdelele sunt din ce an? 1912. Să țin bine, totuși. Da, da. Uitați-vă câte cărți avem și imaginați-vă dacă de aici s-au luat două camioane de cărți. Noi mai avem încă vreo 1000 și ceva de cărți și mă tot despuneam că au luat 4530 de cărți, documente. Practic era o bibliotecă întreagă. Da, o bibliotecă uriașă. Deci Ion Mihali de Afșa a fost un om de mare cultură. Aici vedeți un alt pian. Spuneam că au fost 8 fete. Acesta era salonul de primire. Pe vremuri aici era o masă mare. Iar spuneam în fiecare joi, aici se făceau primiri. S-au păstrat liste cu ordinea pieselor care se cântau, ordinea dansurilor și povestea domnișoara Luci cum se proceda. Fetele veneau însoțite de mame în general, domnișorii veneau singuri, persoanele mai în vârstă, bărbații, se retrăgeau în salonul de dincolo și făceau politică sau conversau, fumau, serveau câte ceva, iar aici se desfășura discuția, dansul între tineri, se cânta mult, se cânta mult la pian, se cânta mult la voce, erau la modă corurile. Vedeți, în această sală, vă puteți da seama cât de bine au știut să picteze fetele. Acolo este o fotografie originală a reginei Elisabeta, iar aici este pictura făcută de fete. Au pictat orice. Acolo în dreapta este pictată regina Luiza a Prusiei, înainte de a merge la Napoleon să nu facă praf Prusia după bătălia de la Friedland, Beethoven în timp ce scrie, iar aici tot ele au pictat pe Chopin, atins de geniu, nu? Este un tablou celebru. Ca să vă dați seama cât de bine pricepeau, în colț este un spațiu din casă pictat de fete. Nu ne-am dat seama cât de mult este implicată mâna lui Holoși în picturile care le-au lăsat fetele. Și a mai fost ceva interesant în familie. Toate lucrurile au rămas aici. De ce? Mihali a lăsat prin testament ca averea familiei să rămână unită, în primul rând pământul și casa. Fiecare fată când se căsătorea, primea dotă, care consta în obiecte, în bani, covor maramureșan, costume populare, și tablouri, acesta era de fapt averea lor, tablouri și bunuri mișcătoare. Deci tot ceea ce am văzut noi astăzi aici, în premieră, pot să viziteze și cei care vin la Festivalul Medieval, ediția cu numărul 4, aici în Sighetul Marmației, începând de vineri. Îi așteptăm cu drag și îl felicit pe domnul Voinaghi, mai tânărul meu coleg, pentru ideea de a deschide această casă marelui public în ciuda tuturor inconvenientelor, a inadvertențelor care le găsiți. Bănuiesc că este un punct de conștientizare a opiniei publice, a oficialilor în primul rând, ce înseamnă această casă istorică și de ce este nevoie să fie făcut un efort major pentru reabilitarea ei și dat în marele circuit național. Eu vă doresc să ajungeți și ziua în care să vedeți această casă reabilitată, pentru că este păcat, e emblema Maramureșului până la urmă, printre multe altele. Ceea ce am văzut astăzi aici în prezentarea domnului Todincă merită văzut de către dumneavoastră, dragi telespectatori, în acest weekend și după aceea, dacă sigur expoziția va mai fi în continuare deschisă. N-aș încheia însă emisiunea Sighetul de azi despre Festivalul Medieval, despre partea științifică, spuneam, despre partea mai elevată, nu cea comercială, cea cu concertele și trupele, înainte de a vorbi și... Mai poate să iau un cadru cu Schubert. E al doilea argument. Primul, Schubert, sper că v-a convins, domnul director, de ce Casa Mihali în festival.
Din punct de vedere științific, tot mai lămurit. Dar de ce dumneavoastră ne ales pe Franz Schubert, că știm cu toții că este un mare compozitor? Atât pot să vă dezvălui din micile surprize ale cafenele artiștilor. Asta înseamnă că probabil se va domnul, cânta domnul, și... Nu neapărat să spun asta, domnul profesor Secai Ioan, și e sufletul an de an a ediției, fiecare ediție în parte, sufletul sighetean de aici cu muzica, partea de muzică, pregătește un spectacol foarte serios, îl amintesc, îi mulțumesc și pe această cale, împreună cu doi sigheteni de perspectivă, un elev la Liceul de Muzică de la Cluj, Claudiu fiind deja anul întâi la Academia de Muzică, pregătesc un concert foarte serios sâmbătă la 4:30, vă așteptăm cu drag la Biserica Romano-Catolică, un concert de muzică clasică. Vor interpreta o serie de lucrări din secolele 15 până spre baroc, asta însemnând undeva secolul 17-18, iar după o discuție avută și cu domnul Todinca și cu domnul Secai, asta e singura pe care vă dezvălui, în cadrul coloniei sau a cafenelei de aici, din curtea interioară, cei trei vor interpreta o serie de piese care au fost interpretate în Casa Mihali. Asta înseamnă o punere în scenă după 100 de ani, să auzim aceleași acorduri. Ideal ar fi fost dacă era același pian. Asta înseamnă că nu doar trupele de reneactori care se vor bate în centrul municipiului Sighetul Malmației reprezintă practic festivalul medieval, ci și evenimentele care se vor întâmpla aici la Casa Ioan Mihai de Apșa la 100 de ani de la moartea sa. Iată, elementul de noutate absolută pe care l-aduce ediția 4-a. Faptul că din actorii vin în fața publicului și se prezintă, își prezintă tehnicile de luptă, se prezintă costumație și nu numai luptă, ci și mod de viață. Dacă e să mă gândesc la gladiatori sau ce avem Asociația Clujului Medieval, gastronomie, la corturi puteți tot felul de workshop-uri, copiii pot să vină să-și achiziționeze, să chiar să îmbrace anumite... Hai să nu spunem tot, să le promitem telespectatorilor noștri că în emisiunea de mâine, de joi, vor putea afla și despre evenimentele care se vor desfășura în centrul municipiului Sighetul Malmației, pe platoul central, și mâine am să te aștept din nou la o emisiune. M-aș bucura dacă ne-am plimbat așa pe centru, să le arătăm, uite aici, va fi parte de... De ce nu, nu? Găsim o soluție. Dragi telespectatori, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii Sighetul de azi. Mâine ne reîntâlnim tot cu acest subiect, printre altele sper și cu Marius și cu alți invitați care să ne povestească și despre celelalte laturi ale festivalului medieval Eternul Maramureș, care va avea loc la acest sfârșit de săptămână în municipiul Sighetul Marmației. Eu sunt Gheorghe Paul Sanislă și vă doresc o seară frumoasă în continuare. Rămâneți cu TV Sighet.